Ce vizualizezi, Bărbat, Elena? cu Virginie, cu 3 copii mici mm, în spațiul ăsta. Se Sunt, ducă undeva. sunt, Mici, merg în picioare, se urcă cu pace. 3 băieți. sunt nepoței ei? Sunt copiii ei? Actuali sau ce reprezintă? Este un simbol? Da, este un simbol cu 3. Că ei sunt asemănători îmbrăcați la fel. Uh, Sunt 3 locuri diferite puse. Așteaptă să mănânce, să le pună mâncare. Elena, Da. acești trei copii mici, mie îmi spune despre trei direcții de activare a ei acum. Este acei copăcei, ca o grijă care o acordă și exprimată simbolic pentru un copil. O, coordon, o, co- o coordonează într-un anumit fel. De ce mi-a venit mie această idee că acești copii sunt grijile ei față de careva activitatea ei? Pentru că Grupul din pentru, Facebook, un copil? nu, Nu? nu, nu. Sunt grupul din Facebook, nu mai este copil, deja este de la sine. Mhm. Sunt grijile pe care le duce zi cu zi aici în familie. Sunt grijile ei sau cele care și le-a asumat, străine, Uh, Sunt combinate, sunt combinate. nu sunt numai ale ei. Ce vizualizezi în câmpul ei, în afară de acești copii? Scrie, deci unde are trupul și e îmbrăcat în roz, aici în față scrie uh, s- 3 nume. Care sunt ele? Mm, Joshua, um, Mari, m- Mari, Marian, uh, și ceva cu Vladimir, Vitalie, nu știu. Unul din astea. Astea mi-a venit în minte. Mhm. Sunt numele acestor copii? Da, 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 sub formă de energie, nu... Și e ca și cum le dă un nume. Când lucrează cu partea asta al vitaliei, este o parte mai puternică, mai de bărbat, mai... Masculină. Da, mai dură când lucrează cu Mariane, mai domol un pic. Iisus este o formă spirituală. Și Joshua? Da, Jesua este ca o formă spirituală, un drum spiritual. Da, îl văd de la mai puțin de jumătate se întoaie și cade.
Elena, când are loc conexiunea ei cu acești copii? Au fost simultan sau au fost în perioade diferite? Mergi la trei, în acel spațiu, în acel timp, când pentru prima dată ea se întâlnește cu Joshua. La trei. Unu, doi, trei. Ce vizualizezi? Ce percepi? Întâlnire foarte veche. Întâlnire foarte veche dintre Virginia și cine? Dintre Virginia și el. El este ce? Este o Sau formă umanoidă. o formă umanoidă. Da, dar nu este Jesua Iisus. La el se referă, dar el e, așa se numește Jesua. Care este scopul acestei ființe în conexiune cu ea? Este un neam care merge pe linia creștină, pe linia reptilienilor. Toți, copii, frați, mame, fete, părinți. Este legătura Da, cu arborile genealogic, din arborile genealogic a ei? da, da, arbore genealogic de acolo. Ce este familia de acolo. Nu este aici. Acolo, dincolo de Terra, da? Da, Acea veche, de unde proveniența ei, da? nu e Terra veche, nu e pe Terra. Nu, am în vedere din alte lumi. Da, din alte lumi. Proveniența ei. Terra nu a fost adusă. Terra s-a reformatat din Tiamat. A venit din alte, văd de pe Sirius. Mhm, Deci nu a venit din Terra. Umanoid este. Siriusian cu steaua asta în frunte și cu o plasă așa, ca mhm. o așa și are culoarea costum, e albăstruie și costumul albăstruie așa. Și ei sunt albăstrui. Este un nod karmic între ea și Joshua? Da. Acum n-aș putea să mai spun că este. E ceva ce vrea să elimine în totalitate. Încă mai are energia asta uh, cu el, Mhm, uh, cu, că este și o ființă care este din sine cu ea. mhm. Nu văd cam și, și, și sunt ca o formă de, cum se zice, ca o formă de pereche. Bine, te conectează la această situație la 3, 1, 2, 3. Acum observă Da. când pentru prima dată se face punte de legătură cu Marian. La 3, 1, 2, 3. Terra. Este o ființă. Da, este un...
Este o ființă. Este Asta e actualul ei soț. actualul ei soț. Da. Există noduri karmice între ei? Acum nu, n-aș putea să spun că nu mai sunt noduri karmice, sunt energii care îi leagă, Mhm, care rămân legați. mhm, Nodurile karmice nu mai sunt dizolvate. mhm. Sunt niște urme. Da, legăturile astea de zi Mhm. cu zi, da, care, Se împletesc. da, se împletesc, se încarcă cu anume stare, energie. Te conectează de la el la 3, 1, 2, 3. Acum vizualizează cu Vitale când are rog. Și cine este acest Vitale? 1, 2, 3. Mm. Energie puternică, care scombează așa. E legată de energia asta, e legată de Tomasa. De Tomasa. Deci sunt cele trei, ceea ce încă este legat, sunt cele trei copii, Tomas, Tomaso și Tomasa, parcă o cheamă. Sunt cele trei energii și de aia le văd, astea sunt punctele lor de legătură. Energiile pe care sunt legate. Mhm. Bine. Elena, deconectează de la aceasta, la 3, 1, 2, 3. Scanează mai întâi frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare din câmpul virginilor. 1, 2, 3. Ce vizualizezi pe această frecvență? Deci nou, ce este nou sunt rămășițe, ce este foarte, foarte îndepărtat. Mai sunt multe. Sunt dincolo de, știi cum, e în plan îndepărtat. Mhm, Și acolo sunt multe, foarte multe. Zona aia n-a ajuns la ea să-și o curățe. Deci n-a ajuns până în puncturile vechi, până în încarnările vechi și încarnările inferioare. Multe dintre ele n-a intrat. Și sunt. Din ce cauză n-au fost depistate aceste legături? Nu s-a mers până acolo. Nu s-a mers până acolo. Sau Virginia nu le-a permis să fie descoperite? Nu s-a mers până acolo. N-a avut nici nici conștientizarea. Mhm, Fiindcă sunt foarte, foarte vechi. Foarte vechi. Și, cum spunea, ca să fie liberă în universul ăsta, va trebui să totul. Deci știa că mai are ceva. mhm, mhm. Bine, Elena, deconectează la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Da. Scanează acum frecvența dezincarnaților din câmpurile Virginii. 1, 2, 3. Este ceva în această frecvență? Mm, da, este, dar nu dezincarnațiilor care știm noi din familie, din astea. Mhm, Sunt din experiențe, tot din experiențele care le-a făcut, ăștia nu le-a dat la o parte. mhm, Sunt mulți. La depărtare e ca știi cum să vedem depărtare, dar ca o pădure așa, mhm, care sunt acolo mm, ca și cum sunt legați, nu știu, au o formă de legătură de sunt acolo și a ține de ea, că sunt în experiență, au fost în experiențe cu ea, tot felul de forme, de
de energii, de și bucăți care sunt, nu sunt bucăți întregi, adică sfințe întregi, dar sunt bucăți care va trebui să le dea drumul, că aia rămân, sunt agățate de ea. Mhm. Elena, deconectează-și de această frecvență la 3, 1, 2, 3. Acum Da, scanează frecvența tuturor atacurilor de magie neagră din câmpul Virginiei. 1, 2, 3. da, s-a mai dus. Sunt. Deci, ce a fost foarte vechi, ce este foarte vechi, tot ce este, este acolo. Părțile astea sunt mici, au mai rămas părți mici de când am mai făcut, deci și s-a făcut și a și făcut, dar puține, dar sunt în partea asta, în, în încarnările vechi. Sunt, au avut multe încarnări vechi, în triburi, și numai de aici, de pe Terra, sunt și de afara Terei. Bine. Elena, deconectează la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Da, Scanează cum frecvența tuturor ciclurilor implanturilor din câmpul Virginiei. 1, 2, 3. și constructe. A trecut prin toate constructele. Mi le arată. Constructele. Prin sistemele constructe. Sunt foarte multe. Am mai dizolvat astea ușoare, frumoase, așa, care sunt mai noi, mai de alea vechi, nu. Au rămas constructele. Pe unde am intrat, prin ce, știi cum e, în universul ăsta, pe unde a experimentat. Și fiecare parte de univers unde experimentează au formele lor de constructe. Și sunt constructe implanturi, tot felul de acraie de astea care se folosesc ca ace magnetice. Acele magnetice. Bine. Elena, deconectează-și Da, la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Cum scanează frecvența tuturor entităților parazitare, asta de fără inteligență, de orice formă, din câmpul Virginiei. 1, 2, 3. aici nu e și a dat multe jos. Multe. Reziduri ușoare de Mhm, mhm, frecvențe. Sunt multe, dar nu sunt rezidurile alea care produc foarte multe dezastre până la explozii. Nu sunt, dar din astea cu frecvențe mici. Adică și joase, dar nu cu asta mare, cu impact mare. mhm. Bine. La 3 te deconectezi. 1, 2, 3. Da, Întreabă Virginia își dorește o urcare către sursa primordială. sigur. Mhm. Dar mai întâi întreabă, ne permite să lucrăm în sesiunea de astăzi pentru ea și din numele ei. Da, Minunat. Acum la 3, urcăm împreună lin în sursa primordială, alături de Virginia. 1, 2, 3. au urcat învârtindu-se. Și-a dorit mult. Da, Observă cum se transformă uh, nu energiile. știu, este o formă
aceeași formă rotundă, împărțită în trei. Nu știu cum se zice la asta. Dar e o energie foarte mare, iar e ca aceeași formă energetică e legată în trei. E ca un adoit păpușă, aș să zic, dar nu e mult mai mult. E ca o energie. Dar cam fizic așa arată. Așa arată în fizică. Forma. Nu în fizic, forma. Mhm. Ceva ce e un 3 de 3 ori. E Bine. chestie repetitivă. Nu știu, e ceva ce... Ce înseamnă Asta, chestie repetitivă? de 3 ori, dacă este în 3, e aceeași structură de 3 ori. Mhm. Triplată? Da. Și ca într-o formă de sferă. Întreb dacă nu e matricea originală. E ceva ce a dat jos din ea. Că e căzută. Inițial a vrut să o ia cu ea. E un atașament față de 3 ființe. Atașament mult. Elena, la Nu, 3 da, chemăm în sursa primordială către Virginia toate părțile de suflet din toate lumele, din toate existențele, alături de toate codurile personale ale ei, din toate experiențele care le-a avut da, cândva, da, la vin, 3. 1, 2, 3. da, vin grămadă. Foarte multe vin. Foarte multe. Ea a făcut sesiuni, dar a făcut pe părți. Adică nu a făcut să rezolve chestii mici dintr-o viață, dintr-o o altă viață, o problemă care a supărat dintr-o altă viață, de n-a făcut pe structura de ansamblu. Să se elibereze și să dea drumul la tot. Uh, da, din filtrul ăsta lumină a trecut și s-a mărit. Uh, La 3 da, se transcrie toate experiențe, toate codurile experiențelor din toate existențele cu codurile etalon din sursă pentru a le rescrie, a le reînnoi la 3. 1, 2, 3, da, da. așa. Are ceva ca o matrice. Deci e un perete. Așa văd un perete ca o matrice. Ce este această Pusă, pusă în mai multe exemplare. Deci în mii de exemplare. Să și le strângă. Ca și ce și-a adunat bucățile. Bucățile din sursă și le-a lăsat impregnate în perete. Nu și le-a integrat ca în ființa ei. Din ce cauză nu le integrează? Uh,
au rămas acolo, deci nu a finalizat procesul integrării. E ca și cum crede că sunt încă infestate, dar s-a făcut peretele de lumină. Eu mai spun să mai fac o dată peretele de lumină de purificare. Elena, la 3 formezi din sursa primordială de energie ei un filtru care îl plaseze între sufletul Da, ei și aceste energii. da, 1, 2, 3 și la da, 3 rechemăm toate experiențele ei, toate codurile din toate existențele ei, să revină către sufletul ei, către da, codurile ei etalon, 1, 2, 3, da, totul se filtrează, totul se transformă, reușește. da, și să reîntrezește, să reîntregește, să efectiv plasa asta de lumină, dar e ca o plasă mișcătoare fluidică. Știi, trece prin ea și în sfârșit să, să le întregește și le pune acolo unde are nevoie și să mărește ca este mai mare acum. Acum la 3 reintegrăm toate părțile componente ale sufletului ei, aici în sursa primordială, toate aspectele, 1, 2, 3, Da, sincronizăm printr-un impuls totul să fie un întreg, 1, 2, 3, toate codurile personale din toate existențele își transmit informația către codurile etalon din sursa primordială, da, 1, 2, 3, codurile etalon se refac cu noi informații, cu noi experiențe, se sincronizează 1, 2, 3, acum la 3, sincronizăm aceste coduri etalon cu codurile ei actuale, 1, 2, 3, toată informația este a codurilor personale este preluată din codurile etalon pentru a reface corpul energetic, așa. da, Acum extragem toate codurile personale ale corpului fizic da, la 3, 1, 2, 3 și le sincronizăm cu codurile etalon pentru corpul fizic din sursa primordială. 1, 2 și 3 se activează toate structurile, da, da, se neutralizează toate blocajele, programele destructive de îmbătrânire, limitare a vârstei, se activizează regenerarea tuturor celulelor, organelor, sistemelor organismului, da, se armonizează la maxim tot corpul fizic. Așa, da. Parcă s-a pus într-o parte așa și le vede cum se reorganizează totul. Da, acum transmit, transmitem Virginiei că este
partea componentă din sursa primordială este liberă, este suverană și nu mai acceptă să fie exploatată nici într-un mod de nimeni. Este deconectată de la toate sistemele de control și manipulare din Matrix, de la toate programele impuse de el, inclusiv programul karmic. Experimentează în lumea 3D pre propriile ei scenarii, planificându-și și creând scenarii și realitatea în strict acord cu legea supremă al liberului arbitru, alături de cei care își doresc o ascensiune spre lumină în vibrații de cele mai înalte. Așa. A conștientizat acest lucru, a primit această informație. Elena, Da. ce se primește? Ce se Sunt tot felul de imagini, mă uit prin ele. comentează, te rog, ce vizualizezi? Și activizează foarte multe imagini care și le trece direct în matricea originală. Și ele decurg așa, ca și cum decurg, se aprinse, decurg, se aprinse, decurg. Se intră în matricea originală. Da? Elena, la 3 mergem împreună cu Virginia în acel spațiu, în acel timp, când ea pentru prima dată intră cu intenția de a experimenta pe Terra. Da, 1, 2, 3. așa. Așa. La 3 își poate transmite toată informația pe care o deține. Și că intru într-un măl și niște pachete. Sunt... Deci are foarte multe imagini. Și când ai zis asta, sunt pachete așa, cu informații. La 3 Informații. își poate transmite toată informația. Da, Își poate 1, 2, 3. La 3 își sincronizează toate informația, toate experiențele, toate datele. da, 1, 2, 3 și le activizează pe linia ei temporară care își o construiește în acord cu aceste informații, cu aceste experiențe pe care le are. 1, 2, 3. da. Și se petrece. Da, se dizolvă. Deci în momentul când s-a transferat, se dizolvă totul. Totul se dizolvă. Gata.
E Mhm. ea. Și cum se șterge pe mâini. La 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Cum o vezi pe Virginia? Sunt schimbări în Da, este foarte luminoasă. Procesul de îmbătrânire va decurge ușor, ușor. Mm, pentru că sinele și partea sufletească mm, nu vrea să lase foarte mult, deci în momentul când pleacă din corp va face degradarea totală. E ca și cum se dizolvă avatarul ăsta. pentru a nu mai Totul, lăsa nimic, da, conexiune cu 3D-ul, da? da, Elena, scanează la 3 frecvența reprezentanților lumelor întunecate inferioare din câmpul Virginia acum. 1, 2, 3. da, Vizualizezi ceva, depistezi ceva în câmpul ei. sunt amprente. Nu mai sunt, mai are doar amprente. Amprente. Multe Mhm. amprente, particele de amprente mici. N-a Doar mai rămas. informația, da? Da, Mhm. Te conectează la această frecvență 1, 2, 3. da. Scanează acum frecvența dezincarnaților. 1, 2, 3. Da, am zis de în timpuri foarte vechi, în timpurile astea sunt, le-a înțeles. Le-a înțeles. Da, cum e cu moartea, cu plecarea, cu... E ca o rupere, ca o detașare, nu e legată, să zic, prin Este emoție, doar înlață psihic. informația la fel, da? Da, și sunt cele multe, multe cu care am experimentat în spate. În spate mult sunt și alte forme, nu numai umanoide. Vreau să precizez, a rămas pe linia temporală veche, nu? Da, da, Pe linia temporală nouă nu mai există, nu, doar informația. Bine, nu. Și te asta conect. urmează Da, să se, știi, urmează să se ardă în timp cu totul, să nu mai existe nimic, doar informație. Că e pusă de ea, are un obicei de a și le păstra, că văd că e sacul ăsta, așa zis sac, e o energie înconjurată de o energie și vrea să și le arară să termine. să În facă felul ordine ăsta, în da, desaga cu hârburi, da? da, da, Mhm. Te conectează la această frecvență la 3, 1, 2, 3. Cum la 3 scanează frecvența tuturor atacurilor de magie neagră din câmpul ei. 1, 2, 3. S-a schimbat ceva în câmpul ei pe linia temporară nouă. păi e izolată, ea, linia temporală nu este. E ca și cum e arsă, sunt pungile astea care Mhm. sunt ars. Se ard și se autodistrug. Mhm. Deci nu sunt ca și cum sunt vii active și să te influențeze, nu sunt mai mici, mai șubrede, mai spre a ajuta în procesul să termine tot ce a început, să se elibereze. Bine, te conectezi la această frecvență. 1, 2, 3. Acum scanează frecvența tuturor chipurilor implantelor din câmpul Virginii. 1, 2, 3. Da. Mai sunt constructele. Nu, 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 are ca o sferă asta albă, care am văzut-o înainte.
Așa. Careva chipuri mai sunt? Nu, nu. Mhm, mhm. Bine, deconectează această frecvență la 3, 1, 2, 3. Scanează cu frecvența entități sau parazitare fără inteligență. 1, 2, 3. Da. Vizualizezi ceva. Nu. uh, Mă uit că e ca o, știi, ca un coș, ca și, care și-a pus tot ce e rezidu din asta, ca un strâns. Spun să le ardă să le deschidă portal. Elena, la 3, deschide un portal de purificare a tuturor rezidurilor de orice frecvență și de orice tip din câmpul Virginii. 1, 2, 3. Poate să intre în acest portal pentru purificare. La 3, 1, 2, 3. Activez acest portal. 1, 2, 3. Voi număra de la 1 la 5, timp în care Virginia se va elibera de toate rezidurile energetice din câmpurile ei, de toate resturile care nu mai este important pentru ea, fiindcă este cu experiența desăvârșită. Da, 1, 2, 3, 4, 5. Poate să în portal. 1, 2, 3. da, A reușit să lase tot ce nu-i. da, Mhm. Bine, minunat. Așa. Acum, la 3, deschid un flux de energie din sursa primordială care spală tot câmpul și energizează la maxim câmpul ei energetic. 1, 2, 3. Așa. Elena, da, asta e că care mai este durează. cauza ezoterică a lăcrămării abundente a ochiului stâng al Virginiei? E ca și cum nervul a secat, s-a devitalizat. Și glanda lacrimogeră e tot devitalizată. Măști hidratante puternic pe față. Ce a provocat această devitalizare? Arcuri în trecut. Deci nu sunt în prezent. Sunt, dar în prezent le ține sub control, nu are nimic. Dar când se activează din trecut. Ce nu a conștientizat din trecut pentru a le lichida aceste urmări? Da, mai are obiceiul de să țină energii, le păstrează. Le păstrează fiindcă nu sunt conștientizate care este natura ei sau care, din ce Nici cauză? nu, de multe ori nici nu vrea să intre atât de profund. Știe ce are de făcut, dar nu vrea să intre atât de profund ca să-i provoace. Lasă careva analiză de astăzi pe mâine, da? Da,
Elena, scanează corpul mental al Virginiei la 3 dacă are programe destructive pentru ea. 1, 2, 3. Există o programă care o blochează și nu-i permite Da. să analizeze, să iei o decizie astăzi și o lasă Sunt, pe mâine. sunt vreo 4-5 programe Care sunt ele? de stopare, în primul rând, de luare de atitudine. Cum vrea să facă ceva, întotdeauna o face mai târziu. Graba străcă treaba? Nu e graba strică treaba, nu-i se îndeplinește imediat. Și ea face. Deci, ea cu heirupul, mereu. Cu heirupul, da? Da, Ele conștientizează că sunt programe destructive pentru ea? la nivel de fără să conștientizează. Își dorește să le păstreze sau vrea să scape de ele? Da, da, La 3 le poate extrage din mentalul ei. 1, 2, 3. Mai are ceva în emoționalul ei legat de aceste programe? Stări? da. Le poate și pe ele extrage din corpul astral. 1, 2, 3. Deschid la 3 un portal de dezintegrare. 1, 2, 3. Le poate arunca în acest portal la 3. 1, 2, 3. Închid portalul. 1, 2, 3. Vizualizează care e acum starea acestui ochi. A curățit spațiu. Erau tot felul de reziduri de mici, de mari dimensiuni, de multe, multe, multe. Da, S-a început un proces de refacere. da. Mhm. Minunat. Elena, care este cauza durerilor în umărul drept al Virginiei? Ce a provocat aceste dureri? Ce vizualizezi? Cum se golește totul. Iese, am zis că e coșul ăsta mare, cum se golește, iese din el, Mhm. zi se topește, să dizolvă și e aproape gol, mai sunt 2, 3, gata, e gol. Este umărul pe care le purta acest coș? Da, nu, erau, le purta ca o greutate emoțională și fizică. Elena, din ce cauză? Virginia are somnul foarte dezordonat. Ce se petrece în timpul nopții? Că ea nu se poate relaxa. Fizic, mental, emoțional. Da, o văd. Se mai uită, se duce într-un loc, să uită să vadă dacă mai are reziduri.
E ca o, știi, ca o baie, un bazin. E un construct făcut de ea. Poți să-l dizolve tot. Pe linie temporară nouă s-a început procesul de purificare a acestor Da, reziduri, da, mai continuă. da, el continuă în permanență. Și nu mai are procesul la ușor, ușor, nu mai are procesul de divizare. Se adună puțin câte puțin se adună. Vezi, în tot ce era energia ei. Și energia e multă. Acest proces se finalizează între timp, Da, revine pe parcursul câruva timp în starea normală de relaxare, când își poate da, efectua somnul bine. da. Elena se vizualizează acum la 3 acel moment când Virginia este la aparatul care efectuează tomografia. La 3, 1, 2, 3, Da. vizualizează, sunt careva procese destructive provocate de acest aparat către corpul Virginiei. Da, Acest acest, proces este irrevocabil. da, da, Ce anume e lăsat? Careva amprente? vineri seara, săptămâna trecută și săptămâna asta. Elena, apropie te rog microfonul sau de... Încă o dată repetă. Um, E ca un proces. Merge în timp, nu știu, văd imaginea asta care tot adună, care se tot înmulțește și tot adună și purifică și arde și da, Se șterg aceste amprente electromagnetice. da, da, sunt de tot felul, că sunt și mici și mai mari și figuri geometrice și structuri și da, astea sunt mai mici. Se neutralizează între timp. Da, Mhm. Bine. Deconectează la această situație la 3. 1, 2, 3. Din ce cauză are astigmatism Virginia? mai spune o dată întrebarea. Din ce cauză are astigmatismul? E cauză strict fizică. Strict fizică. Da, energetic așa corectat-o. A rămas strict fizică. Fizicul se Este, redresează. da, e în spate, în spatele ochiului, celălalt e stabil, adică se mișcă la mișcările regulate, celălalt nu se mișcă așa bine. Nu se duce în aceeași direcție Mhm, mhm. cu el. Și atunci e mai rigid. Îmi Nu place este că o sincronizare da, între ambele axe a ochilor, da? da, se merge mult mai încet.
Mhm. Bine. Da, Elena, la 3 chemăm în fața Virginiei da. toți arborii genealogici pe care au mai rămas energii și conexiuni ale ei. 1, 2, 3. Vizualizezi multe. Deci s-a disimulat cu multe informații, s-a disimulat întrebarea, s-a desfăcut. Mai spune o dată, Chem în fața Virginiei așa. toți arborii genealogici la care au Aoleu, da, fost, să care au, împrăștia, da. Sunt sau au mai împrăștiați. rămas conexiuni Da, sunt din. împrăștiați, da. Mhm. De-aia îi vedeam împrăștiați. Așa. La 3, Virginia face o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. O informează cu toate informația din această purificare și cu toată informația care o să coate de cuvință să transmită. 1, 2, 3. Acum la 3 expediază această sferă către toți arborii genealogici pe care îi are în față. 1, 2 și 3. Vizualizează să desprinde legăturile Da, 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 sau desprins toate. da, Mhm. Bine, la 3 toți arborii genealogici ale ei pot să dispară. 1, 2, 3. Acum chemăm în fața Virginiei copiii ei, da, Anca, Lucian, Gabriel și nepoții ei, 1, 2, 3, așa. Formează da, pentru fiecare din ei câte o sferă energetică din vibrația sursei primordiale, 1, 2, 3. Informează aceste sfere cu toată informația pe care ea vrea să le comunice, 1, 2, 3. Și le înmână fiecare din el, 1, 2, 3. Au luat-o fiecare. da. Mhm, Le dizolvă cele, se dizolvă și se duce informații la tot. mhm. La tot se duce. Bine. La 3 și-a rămas bun și ei pot pleca. 1, 2, 3. Elena, acei 3 copii îi mai vezi în câmpul Virginiei? Nu, Nu mai sunt, da? nu, nu. Și e ca și cum iese afară, a ieșit afară. A ieșit în afară, dintr-un interior în afară. Minunat. Elena, vizualizează, este în mentalul Virginii programul care declanșează amnezie. Mm, Amnezia nu mai ține, e o stare de prezență, dar nu mai și-a scos toate informațiile vei, nu mai e legată cu ea și energia și și-a dus-o în sine. Și asta e ca o mică, știi, uitare de bătrânețe. Mhm. Deci nu este o problemă care o să aibă, o să solvească de ea, ca toată lumea, dar nu o să aibă, Un program special de amnezie nu da, da, este. nu, Mhm. Asta a fost întrebarea. Mhm. Bine. Elena, da, la 3
Virginia îi poate chema pe toți cei care sunt acum în jurul ei, cu care sunt în conexiune. 1, 2, 3. Formează pentru fiecare din ei câte o sferă energetică din vibrația absolutului. 1, 2, 3. Informează cu toate materialele din această sesiune, de asemenea Da, cu toate informațiile care socoate de cuvință să le transmită. 1, 2, 3 și le mână fiecăruia aceste sfere. 1, 2, 3 sunt preluate. da, Minunat. La 3 ei pot pleca. 1, 2, 3. Acum, Elena, la 3 vizualizează toți acești copăcei pe care cu atâta grijă i-a plantat Virginia. da, 1, 2, 3. da, Vizualizează care este energia în acel loc. Este prielnică pentru ei. da, este foarte prielnică și a schimbat spațiul. S-a schimbat spațiul și Da, a schimbat aura ei și da, a schimbat și spațiul. da, da, Virginia, la 3 formează o sferă energetică din vibrația sursii primordiale. 1, 2, 3. Informează această sursă cu dragoste, cu bucurie, cu vitalitate și transmite către acest loc fiecărui copăcel pe care l-a sădit și da. fiecărui care va fi sădit în continuare. 1, 2, 3. Așa. A primit Da, energia. da, Mhm. Elena, scanează care este energiile la casa unde locuiește Virginia. Sunt locuri destructive cu energia scăzută. da. Unde anume? Nu știu, scanează foarte multe chestii, săculeți, tot felul de rezidule și parcă s-a dizolvat, dar a rămas puțin. A rămas, cum au rămas cărțile într-o parte și aici Mhm. obiecte micuțe și tu le scanează-le ca o sisif. Elena, Da, invităm la 3, prin intenția Virginiei, sufletul Mamei Terra, în acest loc. 1, 2, 3. Virginia vrea să ceară un ajutor Mamei Terra pentru a purifica acest loc, pentru a neutraliza toate energiile care sunt negative, destructive din acest loc. o pune spiritul, comunică cu spiritul ei, se pune în mijlocul conacului, așa zis conac, în mijlocul pământului, acolo. Deschide un portal din sursă și un portal din centrul Mamei Tera și ea stă exact pe portal.
intermediară, da? Da, intermediara și se corectează fluxurile originale energetice, se formează matricea, începe în reformare. Este în reformare matricea originală și văd că sunt niște găini aoleu, care dansează. Dansează, adică dă din gheare și din picioare și din labe. Probabil din satisfacția Da, energiei, da, energie. da, da, Procesul de purificare s-a finalizat. da, este curățenie peste tot. Își trage să uită, să vadă în tot spațiul ei, în toată energia ei, dacă mai are ceva. Bine, la 3, Da, mulțumim împreună cu Virginia Mamei Terra pentru purificare și pentru susținerea energetică a acestui spațiu da, și poate pleca 1, 2, 3. Elena, da, Virginia este administratoare la grupul de pe Facebook da. la Cântec, Joc și Veselie cu parfum de Asomie. Vizualizează la 3 care este Asta e starea. energia. Da, energia care și-o vrea să-și-o amprenteze în ea. Starea de voie bună prin joc, prin bucurie, prin dans, prin... Vrea să-și-o activeze cât mai mult. La 3, Virginia Da, își poate face o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. Informează această sferă cu toată informația care e o socoate de cuvință în noile energii, în aha, noile stări, pentru a reprograma toată intenția da, de administrare a acestui grup. Și la 3 expediază către matricea acestui grup, această sferă. 1, 2, 3. S-a schimbat energetica acestui grup. da, s-au luat de pe cap anumite așa structuri, constructe de astea mici, formă Mhm, de ezoterice. așa. Cum o vizualizezi acum pe Virginia? Este curată, este luminoasă și are o energie, cum să spun, um, ca un nor, dar știi care culorile alea, un bej închis, galben, bej deschis, uh, roz, albastru, azur. E așa, ca un nor, așa. Are o formă așa de un nor. Elena, mergem pe linia temporală a Virginii la distanța de 5 ani în viitor. 1, 2, 3. O vizualizezi. Da, Cum e, arată? arată bine, e singură. Singură o văd în spațiul ăla. Singură. O vezi în livada ei? Sau este. Da, da, este aici, da. O mai văd și în țară. Are, Vizualizează în țară. Are
un loc a ei, o garsonieră sau o căsuță undeva la munte, la țară. Uh, nu, e, știi cum e în drumul ăla al ei acolo, care e ca un drum, stă pe în fund și cu mâinile ca în poziția gânditorului și se uită. Are careva planuri. Uh, Păi s-a cam schimbat planurile și de asta se uită. Ah, Care în partea asta dușa cu ce și-a curățat, cu ce a rămas, cu ce energii, ce vrea să facă cu el. o Și le are alea, recapitulare a da, tuturor. da, și aici stă și gândindu-se, încă nici n-a intrat în apa clocotită să, o- să o facă. Da, are idei fixe, pozitive. Ah, de fixe, pozitive. Are careva mesaj pentru Virginia de astăzi. Consecvența. Consecvență. Da, consecvența. O vezi Să bine dispusă sau care este dispoziția ei? o vezi cu busă. Da, dar în fizic zice că am de lucru. Are de lucru. Da, are de lucru. Am impresia că ea niciodată nu a avut, n-a fost fără de lucru. Asta e starea ei Da. normală. Bine, Elena, la 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3.